această porțiune, dacă anul acesta le o reparăm. Deci, de la a treia intrare în sat, permite rutiera ca să vină pe marginea satului, pe aici, și ca să le fie și oamenilor mai ușor și să nu avem probleme cu transportul, deci vor merge numai pe drum bun. Iată, noi anul trecut cât am făcut? 1600 de kilometri de drum. Anul ăsta avem planificat 2600 de kilometri și vorbim de drumuri din localități. Dacă se făcea în fiecare an, nu câte 1000, dar câte 1000 de kilometri. Noi astăzi avem toată Moldova, toate satele acoperite cu drumuri asfaltate. Iată, cu proiectele astea, noi am oferit o speranță oamenilor. Sate au început să implementeze niște proiecte. Înseamnă că dacă vor avea continuitate, continuă și viața la sate. Lucrurile chiar se schimbă spre bine. Eu sunt foarte bucuroasă că mi-am dorit un sat cu flori, un sat curat, un sat frumos. Și dacă mă ajută Dumnezeu, așa este scopul. Mă gădăcești un orășel cu condiții decente de viață. Vreau cu echipa. Da, da.